următor, că banii au fost donați de către brașoveni, dar în acele momente tulburi în care conducerea Brașovului era o conducere străină, era clar că acei negustori brașoveni nu aveau posibilitatea să obțină autorizația de construcție pentru un gimnaziu românesc. Nici măcar biserica din centru n-a putut să fie pusă la față. Exact. Că în Piața Sfatului nu călca niciun picior de rom. E normal, dar eu nu contest legalitatea pentru că nu am competențe. Noi părinții nu avem competențe. Eu vă spun încă o dată, nu cred că biserica își dorește să facă din ea altceva decât ce este. Bun, dar încă o dată, nu trebuie să fii matematician. Întrebați-vă conducerea școlii de astăzi cât plătește gazul pe iarnă. Și doar atâta să-mi spuneți dacă biserica este dispusă să plătească numai gazul pe șaguna fără să ceară bani de la municipiul Brașov. Că dacă nu ajungem la un cerc vicios, municipiul astăzi plătește aceste utilități. Înseamnă că biserica va cere o chirie, să acopere acele utilități și poate alte stipendii. Deci, poate lua pur și simplu un calcul că are bani sau are un fond special pentru așa ceva. M-ar bucura din suflet sau nu știu dacă are sau nu are. Din acest motiv, atunci când am votat în adunarea generală al doilea punct, care se referă la această problematică de a obține fondurile structurale, noi neavând încă un document care ne înștiințează formal că Biserica Ortodoxă a obținut proprietatea, am votat ca noi, părinții, să susținem acea formă juridică ce va face posibil atragerea fondurilor structurale în vederea realizării acelui proiect generos în Șaguna. Și după aia vom vedea. Dar până la urmă, de ce vă e cel mai mult teamă? Că ar putea fi și învățământ teologic acolo? Da. Că municipalitatea sau altcineva ar plăti o chirie? Sau că s-ar pierde acele fonduri structurale? Deci, trei lucruri au fost discutate. Primul, înțeleg că comasarea acestui seminar teologic... Deci nu are nicio treabă. Deocamdată sau e clară? E o clădire care e păcat să rămână. Bun, deci investiți într-o clădire, nu această scrisoare nu-și mai are rostul. Deci asta am adus-o eu, scrisoarea aceasta, acum o perioadă de timp. În februarie. În februarie. Iar discuția noastră s-a avut acum 2 săptămâni, care nu mai stătea în picioare discuția. Când a apărut pe post povestea asta, că s-a apărut pe un, nu știu pe ce post am văzut, discuția de la Șaguna. Această hârtie era deja nulă, adică nu nulă. Nu mai avea sens, că lucrurile erau clare și vorbite. Deci eu anulez în sensul ăsta că discuția era terminată, știți? Bun. Deci n-avea rost să discutăm despre un lucru care nu se mai pune... Dar dacă mergeați la domnul... deocamdată, formal, această solicitare. Dar discuțiile au fost făcute și n-are nicio treabă. Eu zic că... Este nemaipomenit. Adică dacă dau mâna cu dumneavoastră și discut o problemă, eu rămân ferm pe această discuție, că nu avem ce să discutăm. Eu sunt exact la fel. Deci e nemaipomenit că acest punct pare să aibă rezolvare. În ceea ce privește celelalte 2 puncte, lucrurile stau în felul următor. Fondurile structurale le privim ca și beneficiari, ca șaguniști. Pentru că și eu sunt șagunist și în gândire și în spirit. Ați făcut un calcul de câți bani ar avea nevoie sau de câți bani ați putea atrage în primă fază în următorii 5 ani? Domnul Giurma, este vorba de un proiect de peste 8 milioane de euro. Deci nu e vorba de 2 bani. 8 milioane de euro în condițiile bugetare actuale înseamnă enorm de mult. Pentru oricine, nu numai pentru acest liceu. Și al treilea punct, cel cu chiria, ăla nu este o atitudine civică, dacă vreți, o atitudine de cetățean al Brașovului, pentru că și dumneavoastră și eu, actualmente, plătim din acele... Asta știți că și eu plătesc. Știu, și dumneavoastră. Deci vă rog frumos, adică să mă integrați, și eu cetățean al urbei. Toți cetățenii plătim astăzi niște taxe la primărie. Primăria, în loc să poată folosi aceste taxe la investiții, în infrastructură, investiții care să revigoreze economic acest oraș, ce facem? Plătim chirii la Biserica Evanghelică pe Honterus, pe liceul sportiv, ni se cere, domnule Giurma, ni se cere 2,5 milioane de euro pentru maternitate. Clădirea veche. Dacă tot se descentralizează sănătatea de către... și va plăti Consiliul Județean? Deci, vi se pare firesc să plătim atâția bani? Am spus în această scrisoare, este încă o dată, acest punct este pur o luare de poziție a unui cetățean al Brașovului. Sunt perfect de acord că acel regim comunist a făcut niște abuzuri și a confiscat, a preluat ilegal o serie de bunuri. Dar, domnul Giurma, haideți să privim și cu moralitate. Acei comuniști sunt morți de mult care au făcut acele abuzuri. De ce generația mea, generația de decreței, care acum la 40-41 de ani ducem greu aceste economii, în loc ca din banii noștri, din taxele noastre, să creștem acest oraș, acest județ, să plătim niște chirii și să despăgubim niște abuzuri care au fost făcute de niște oameni care sunt morți deja. Nu mi se pare moral. E o reparație. Este o reparație, dar uitați-vă în Europa ce s-a întâmplat cu aceste reparații.
Unde în Europa s-au dat în natură înapoi aceste imobile cum s-au dat în România? Atât să-mi răspundeți. Știți cum e? Depinde de, iară mă întorc și zic, depinde de pe ce poziție vorbim. Că dacă ați fi de pe poziția proprietarului care are o clădire care a fost luată, nu cred că asta și a zice, domne, știți ceva, o las așa și mai vedem ce o să fie. N-am zis să stați. În toate țările europene, proprietarii au fost despăgubiți de către stat din niște fonduri speciale și li s-au plătit în tranșe în funcție de disponibilitate. Dacă această posibilitate nu există. Cine sunt eu de vină că nu s-a dat în natură? Da, corect, dar vă propun să ne oprim aici. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune și vă mai aștept. Sperăm că situația și soluția va fi una echilibrată și bună pentru toate părțile. Domnilor și domnilor, ne vedem mâine seară la Brașovul în realitate. 18:20, o seară excelentă să aveți!